știu. Da, eu nu știu ce faci. Du-te normal, că e în spatele tău. Nu duc normal. Bă, trebuie să-i pe acolo! Lasă! Că treabă, îl poate și așa, că e în față. Curba. Puneți-vă în genunchi, ascultați-mă bine. Cine supără pe ambii, mă supără pe mine. Nu vă mai dați martui, că vă Te ajunge, bă! filmări cu voi, că faceți Te ajunge, dă-i el! Da, tu dacă și lasă. Bă! Vezi, te uiți în pulă la telefon, te uiți. Bă, Dumnezeu viața. Bravo. Te uiți la muistul de Dani. Puleanu. Dă-te în pula mea. Dacă vrei să iei mașina, joacă, tată, cum treabă. Uite, mă duc pe drumul tău. Cum te duci tu, așa mă duc și eu. Nu, să nu zici.